Bună, fetelor! Bine ați venit pe canalul meu. Numele meu este Ionescu Georgiana și astăzi vreau să vă vorbesc despre câți bani fac eu din YouTube și dacă merită sau nu să ai și tu un canal YouTube. De ce fac acest lucru? Pentru că multe dintre voi m-ați întrebat cum puteți face și voi ceea ce fac eu și dacă se merită din punctul meu de vedere. Ei bine, astăzi a venit și răspunsul vostru. Astăzi vreau să împărtășesc cu voi toată experiența mea legată de acest canal YouTube și vreau să vă împărtășesc momentele prin care eu am trecut și cum am făcut eu bani. În primul rând vreau să vă mulțumesc tuturor celor care mi-ați fost alături până în prezent. Am reușit împreună să strângem o comunitate de 15.000 de abonați. Vă sunt recunoscătoare atât vouă celor care mă urmăriți, dar nu sunteți abonate, cât și persoanelor care sunt abonate și care mă urmăresc frecvent. De asemenea, vreau să-i mulțumesc și soțului meu pentru încurajările inițiale către acest drum, fiindcă dacă el nu ar fi fost, acest canal nu ar fi existat. El mi-a dat această încredere și m-a susținut și astfel eu pot fi astăzi alături de voi. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care mi-ați dat feedback acestui canal și tuturor postărilor mele și haideți să intrăm puțin în subiectul nostru. Ce voi vorbi astăzi împreună cu voi, ce vă voi dezvălui, este cum veți începe și voi acest drum, de unde veți obține adevăratul profit, ce anume generează bani pe YouTube, care este venitul meu lunar, care este venitul meu după 2 ani de YouTube, cum se fac plățile și dacă merită sau nu acest canal YouTube. După cum spuneam, primul pas este să știm de unde plecăm și anume faptul că trebuie să plecăm cu bani proprii. Investiția inițială va trebui să vină din bani proprii, ceea ce înseamnă că produsele pe care voi vi le utilizați pentru a face un canal YouTube, precum al meu, vor fi luate din bani proprii. De unde vin banii cu adevărat ulterior? Ei bine, vin din colaborări, nici de cum din YouTube. Adevărații bani și adevăratele produse vin din colaborări pe care voi le veți obține ulterior după ce vă faceți acest canal. Dacă nu aveți colaborări, trebuie să știți că nu veți câștiga mare lucru din această afacere. După cum vedeți, eu v-am prezentat trei colaborări și anume Buff, Moonly și Diamond Nails. Acestea sunt o parte din colaborările mele și de aici îmi câștig o parte din bonusuri și din produse. Haideți să vorbim despre YouTube, pentru că despre asta am vrut să vorbesc astăzi. V-am prezentat ca și bonus de unde se câștigă adevăratele produse și adevărații bani, pentru că din YouTube o să vedeți câștigați o sumă modică. Iată care ar fi modalitatea din care voi câștigați bani din YouTube și anume venit din anunțuri. Din asta veți câștiga voi banii pe YouTube, din anunțuri ce vor fi publicate în timpul tutorialelor voastre și în urma cărora voi veți obține bani. Pe luna martie avem anunțuri video care se pot închide, anunțuri fulger, grafice și care nu se pot închide. Pe fiecare lună veți obține venituri în funcție de câte vizualizări aveți pentru clipurile voastre, câte publicități au fost date în timpul videourilor și câte accesări. Haideți să vedem care a fost venitul meu pentru ultimele 28 de zile și venitul meu a fost de $50,56. Ce trebuie să știți este că venitul diferă, după cum v-am spus, în funcție de vizualizări și de câte publicități au fost accesate de persoanele care vizualizează videoclipurile. Și acesta diferă de la lună la lună în funcție de videoclipuri, în funcție de accesări și în funcție de câte clicuri ați avut. După cum vedeți, venitul meu este de $50, aproape 51. Acest venit se va transforma în euro. Noi vom primi banii în euro și nu în dolari, ceea ce înseamnă undeva la, nu știu, $50, nu știu cât vine în euro, cred că vreo 30 și ceva de euro, presupun. O să vorbim mai detaliat în următoarele clipuri.
Pentru 5 aprilie 2 mai am avut o valoare de 50,56 de dolari și după cum vedeți pe fiecare zi am avut creșteri și descreșteri, ceea ce înseamnă că în unele zile am avut vizualizări mai multe, în altele mai puțin. Vreau să știți că aceste venituri nu este pentru un anumit tutorial, ci pentru toate tutorialele existente până în prezent, chiar și pentru cele din trecut. Deci voi veți primi bani pentru toate tutorialele pe care voi le aveți existente pe canal. Este adevărat că la început veți primi o sumă mai mică de bani având tutoriale mai puține. Bine, asta diferă și de vizualizări. Pentru 1 aprilie și 30 aprilie, după cum spuneam, avem o sumă adunată de 56,74 de dolari, atât am câștigat eu în luna aprilie și v-am arătat acest lucru ca să puteți face o comparație între luni, pentru că trebuie să aveți în vedere că nu veți câștiga în toate lunile la fel. Cu același tip de videoclip puteți să câștigați într-o perioadă în care lumea este mai deschisă mediului online și dispusă să vă asculte, decât într-o altă perioadă în care lumea este foarte ocupată și nu are timp de vizionat mediul online tutoriale. Și astfel în martie avem un venit de 66,87 de dolari. Deci, după cum vedeți, în martie am obținut o sumă mai mare de bani decât în aprilie. O să observați că și în perioada sărbătorilor veniturile cresc, nu au aceeași valoare precum vara, să spunem. Deci trebuie să fiți atenți și la acest aspect, pentru că nu întotdeauna veți beneficia de sume constante sau sume mari. Vor fi perioade și perioade. Ce mai trebuie să vă spun legat de banii din YouTube? Este necesar să încărcați mi se pare că 3 videoclipuri pe an ca să puteți primi bani, deci nu trebuie să aveți încărcat pe fiecare lună un tutorial. Bun, pentru luna februarie am obținut 59,72 de dolari, care ulterior se vor transforma în euro, după cum spuneam, deci banii voi veți primi în euro și nu în dolari. De asemenea, o să vă arăt în imaginile următoare și o să vă comunic faptul că pentru o sumă minimă de 70 de euro veți primi bani în cont, iar în primele 3 luni, mi se pare că da, primele 3 luni sau 6 luni, nu mai știu exact cum este acum, fiindcă eu acest canal l-am făcut acum 2 ani sau chiar 3 ani, nu mai știu exact. Acești bani primiți, după cum spuneam, în 70 de euro, când se vor strânge 70 de euro, deci cum am eu acum 59 de dolari, nu voi primi banii, voi primi luna viitoare după ce voi strânge 70 de euro. Aici este vorba de dolari în imagine. Ia uitați, pentru întreaga perioadă, deci din 2019 până în 2021, am avut 1104 dolari. Deci, mare atenție, dolari, nu euro. Și după cum spuneam, în primele 3 luni sau 6 luni s-ar putea să nu primiți, de fapt sigur, nu primiți, nu știu cum mai este acum politica, nu primiți bănuții până nu se stabilizează canalul vostru și până nu vă deschideți un cod AdSense, un cont unde vi se vor livra banii, dar acesta durează. Deci durează până depuneți cererea, durează până vi se aprobă și abia apoi veți primi bănuții. O să observați în imaginile următoare faptul că și eu am primit banii cumulați după o lungă perioadă de timp. Deci nu veți primi imediat bani. Dacă vă gândiți să vă faceți afacerea asta și luna următoare să primiți bani, ei bine, nu veți primi acești bănuți decât după o perioadă de timp, după ce canalul va atinge o anumită perioadă impusă de ei. După cum vedeți, veniturile nu sunt atât de mari, v-am spus încă de la început. Adevăratele valori le veți lua din colaborări. Și acum haideți să vedem exact. Ia uitați, când am primit eu prima dată bani, în 30 iulie 2020. Și anume 380 de euro. Aceea a fost suma pe care eu am strâns-o de-a lungul timpului, deci de când mi l-am deschis până în 30 iulie 2020 și atunci mi-a fost livrată această sumă de bani. Deci nu vă așteptați să primiți imediat bănuți pentru că nu veți primi. Apoi a urmat să primesc banii după ce am atins pragurile și anume 79, 93, 85, 103, 108, da, deci toate se fac după ce ați atins pragul de 70 de euro și cam acestea ar fi veniturile mele pe perioade. După cum vedeți, eu cam la 2 luni ating pragul și beneficiez de plată în urma acestor praguri.
Acum depinde și de canal, depinde și de vizualizări, după cum v-am spus, deci câte clicuri aveți pe publicitate și am văzut că YouTube-ul mai are și o remarcă, ca să spunem așa, după care ține cont, și anume câte minute se uită fiecare telespectator în medie la fiecare videoclip. Deci este foarte important să captați atenția și, pe de altă parte, să aveți și vizualizări multe, dar nu neapărat vizualizările și accesările, cât și perioada de vizualizare, adică timpul pe care îl acordă un telespectator videoului. Bun, care sunt veniturile mele reale din această lună? Ei bine, 56,21 de euro. După cum vă spuneam, nu am atins pragul de 70 de euro, ceea ce înseamnă că abia luna viitoare voi beneficia de plată online pentru veniturile mele. Dacă aș fi atins pragul de 70 de euro sau dacă voi atingeți pragul de 70 de euro, atunci veți fi plătite în fiecare lună. Dar eu, după cum vă spuneam, nu ating acest prag. Ce aș putea să vă mai spun legat de asta? Aveți toate detaliile în contul vostru de Google AdSense, acolo îți veți găsi toate detaliile cu privire la plăți. Nu există să se întârzie vreo plată, întotdeauna se face cam în aceeași dată. Dacă aveți probleme cu cardul sau vă schimbați conturile, nu este nicio problemă, intrați pe contul AdSense și vă schimbați numărul de cont, nu este nicio problemă și vi se modifică instantaneu. Am făcut acest lucru, de aceea pot să vă împărtășesc și vouă acest lucru. Nu va trece niciun timp, deci nu veți întârzia plățile. Aștept părerile voastre cu privire la acest tutorial și cu privire la afacerea în sine, cum vi se pare, dacă se merită din punctul vostru de vedere. Din punctul meu de vedere, ca și concluzie, se merită dacă faci acest lucru din pasiune și dacă obții colaborări. Dacă vei face acest lucru pentru bani, cu siguranță nu va fi un lucru foarte bun pentru voi, pentru că nu veți obține bănuții de care voi, nu știu, ați vrea să dispuneți și ar fi mai bine să faceți totul din pasiune și din iubire și, nu știu, să îl luați mai mult ca pe un hobby, nu ca pe o sursă de venit neapărată, pentru că și colaborările pot veni și pleca la fel de ușor și nu trebuie să rămâneți în impas din acest punct de vedere. Deci dacă totul pornește de la o pasiune și faceți totul cu drag, atunci din punctul meu de vedere se merită, dar dacă considerați acesta un business din care vreți să faceți bani, atunci va trebui să munciți foarte mult, să investiți foarte mult timp și rezultatele sunt posibil reale, ar putea să vină, însă necesită foarte multă muncă și foarte multă implicare. Asta nu înseamnă că aduce neapărat și prosperitate sau că veți ajunge unde vă veți dori. Trebuie să aveți foarte mulți abonați și foarte multe vizualizări ca să ajungeți la un nivel înalt. Eu vă pup și aștept părerile voastre. Pupiși! Pa!